Bună tuturor! Numele meu este Iulia Mitroi, sunt tehnician de unghii, iar acesta este un nou episod din seria Beauty School by Cupio. După cum probabil ați aflat deja, Beauty School by Cupio vă pune la dispoziție o serie de tutoriale gratuite din domeniul de make-up, manicură, dezvoltare personală sau îngrijire, oferite cu scopul de a vă motiva, de a vă inspira și de a vă ajuta să vă perfecționați în domeniul ales. Aceasta este prima lecție din cadrul cursului Tehnici ușoare de design. Acest curs va cuprinde 3 lecții și anume design din ștampilă, design din folie de transfer și tipuri de design ce se pot realiza peste finish. Rămâneți alături de noi pentru că vă promitem veți învăța foarte multe lucruri folositoare și, așa cum v-ați obișnuit deja, avem și o surpriză. Prima lecție se numește Design cu ștampilă. Pentru aceasta veți avea nevoie de o ștampilă, de matrițe și, bineînțeles, de oje speciale pentru ștampilă. Primul model pe care îl voi realiza va fi peste un sclipici fin pe care îl voi așeza în stratul de dispersie al culorii. Sclipiciul se prinde direct în stratul de dispersie al culorii, așa că îl pot aplica cu degetul, cu mișcări ușoare, presând ușor pe toată suprafața tipsului. Îndepărtez surplusul cu un pămătuf și pot polimeriza 30 de secunde la lampă. Ulterior, sigilez sclipiciul cu un strat subțire de beige gel pe care îl voi polimeriza 1 minut la lampă. Degresez cu cleaner suprafața tipsului sau unghiei după caz și astfel va fi pregătit pentru aplicarea ștampilei. Primul pas pe care trebuie să-l facem este să pregătim ștampila. Cum facem acest lucru? Cu partea fină a unui buffer vom mătui suprafața ștampilei pentru a permite modelului să se transfere mai ușor. Asigurați-vă că suprafața matriței este curată, ștergând bine cu un pad îmbibat în cleaner. Secretul în tehnica aplicării ștampilei este rapiditatea. Astfel, asigurați-vă că aveți la îndemână racleta, ștampila și oja de care aveți nevoie. Aplicați ojă pe modelul dorit, ștergeți cu o mișcare fermă și veniți foarte rapid cu ștampila pentru a putea transfera modelul pe aceasta. Modelul astfel transferat se va aplica printr-o presare ușoară pe tips sau pe unghia dumneavoastră. Sigilați suprafața cu top coat lucios sau mat după preferințe. Eu voi alege astăzi topul Diamond de la Cupio. Polimerizăm 60 de secunde la lampa LED sau 120 de secunde la lampa UV. Următorul pas este curățarea ștampilei și a matriței. Pentru curățarea ștampilei veți avea nevoie de scoci sau de un șablon, iar pentru a curăța matrița vom folosi soluție de tip soak off sau acetonă după caz. Pe suprafața lipicioasă a șablonului presăm ștampila pentru a curăța resturile de ojă rămase. Pentru a curăța matrița vom folosi acetonă și vom îndepărta cu un șervețel care nu lasă scame. Așa cum v-am obișnuit deja și din episoadele anterioare, am pregătit pentru voi un mic concurs. Pentru a participa, trebuie să ne lăsați un comentariu la acest video în care să ne spuneți care sunt tehnicile voastre preferate de design, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să porniți notificările. Puteți câștiga astfel un produs surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată printr-un comentariu la acest video de astăzi într-o săptămână. Mult succes tuturor! Înainte să realizăm al doilea model cu ștampilă pe care vi-l propun astăzi, vreau să vă întreb, știați că puteți realiza degradé din ojă de ștampilă? Ei bine, exact asta urmează să vă arăt mai departe. Degresez suprafața tipsului, înlăturând stratul de dispersie al culorii
pentru a fi pregătită în vederea aplicării ștampilei. Mai departe, voi respecta exact aceiași pași ca și la designul prezentat anterior. Mai înainte de toate, voi băfui suprafața ștampilei pentru a permite transferul modelului. Îmi voi așeza la îndemână cele două oje semi pe care le folosesc astăzi pentru degradé, racleta și ștampila. Aplic o cantitate moderată din prima culoare, urmată de cea de-a doua, și voi veni din nou cu o mișcare fermă pentru a realiza amestecul celor două. Designul cu ștampilă nu necesită polimerizare la lampă, oja uscându-se la aer, așa că putem veni direct cu sigilarea din Top Coat Perfect Matte. Polimerizăm 1 minut la lampa LED. Pentru a fixa finish-ul și a obține efectul mat perfect, este necesar să degresăm suprafața tipsului sau a unghiei după caz. Sper că v-a plăcut prima lecție din cadrul cursului Tehnici ușoare de design. Nu uitați că urmează încă 2 lecții care vor fi postate în curând, și anume design din folie de transfer și idei de design ce se pot realiza peste finish. Pentru a afla exact când vor fi postate, nu uitați să activați notificările și de asemenea puteți aprecia acest video, îl puteți distribui și vă puteți abona canalului nostru de YouTube. Vă mulțumim că ați rămas cu noi până la final!